administrator ai castelului. Oare m-auziți dacă vorbesc prin mască? Da, da. Am primit poruncă de la stăpânire să vă amintesc ceva ce știu sigur că știți. Toți trebuie să purtăm mască și să păstrăm o distanță de 2 metri între noi. Acum mai spune distanțiere socială. Noi cei din castel pentru 10 minute va trebui să ne dăm măștile jos. Bine o fi? Bine. Am mulțam fai de înțelegere. Și acum vom merge cu toții pe vremea mea în anul Domnului 1456. Mândri Cneja ai Hunedoarei, nobili oaspeți, nobile castelași, am adus un risov, tocmai din regat Ungariei. Prea nobili oaspeți, mândri Cneja ai Hunedoarei, ne-am adunat azi în fața Sfintei Capele pentru a ne aminti de Ioan de Hunedoara, cel mai vrednic dintre nobili ardeleni, cel care s-a ridicat dintre noi, ajungând guvernator al legatului Ungariei și apărător al creștinătății. Tocmai a primit un hrisov de la vestitul cronicar Ioan Dunoții. Să vedeți ce frumos vorbește despre marele Ioan de Hunedoara. Era un ostaș cu super mare, născut în sânul unei nobile și vestite familii de peste munți. Era un războinic, născut pentru a purta armele și a sta în fruntea războaielor. Se povestește că regele Sigismund, îndemnat de faima vitejiei tatului acestui ostaș, s-a dus din părțile transalpine în regatul său, făcându-și-l supus. Totodată, l-a dăruit cu vrednica și veșnica stăpânirea cetății Hunedoara, unde acum se înalță un castel cu o fățișare mândră și plăcută. Iar pomenitul Ioan de Hunedoara, stând necurmat alături de stăpânul său și întărindu-se mereu în virtute, într-atât a devenit vestit, încât de la slujbele mărunte cu care fusese răspândit încă de tânăr, s-a ridicat până la rangul de voievod al Transilvaniei. Victorios în multe rânduri împotriva oștilor turcești, Ioan de Hunedoara a dobândit pe drept numele de atlet al lui Hristos, nume dat de însuși Papa Calix al III-lea. Așa să știți și voi și copiii copiilor voștri în vecii vecilor. Auziți dumneavoastră? La Părinte Castelar! Eee, dar cu mare durere în suflet vă zic vouă, că a venit și nenorocita zi de 11 a lunii lui Gustav. Că după sfârșita victorie de la Belgrad, când l-a îndorit pe turc, boala necruzătoare răpește pe cel mai vrenic dintre noi. Măria sa Ioan de Hunedoara hotinește mândra cetatea Belgradului, Alba Iulia, veghind de atunci din inima Transilvaniei către hotarele sale. Papa Calix al III-lea spune de strălucita victorie că a fost cel mai fericit moment al vieții sale și atunci dă o poruncă. Toate bisericile catolice din Europa să bată clopotele la ceasurile 12 ale amiezii, să cheme creștinul la rugă și să amintească de victoria asupra puternicului sultan, Mehmed al II-lea, cel care cucerise Constantinopol cu 3 ani mai înainte. Nu, asta e musa să o știți voi minte, voi și urmașii urmașilor voștri, în vecii vecilor. Auziți cum ați? Da, Părinte Castelar! Mândri Cneji! Poate voi aveți să grăi ceva. Eu, Ioan Cânde, castelan al cetății Hațegului, care a luptat numeroase rânduri alături de măria sa, Ioan de Hunedoara, jur să apăr castelul și pământurile Hunedoare cu toate puterile mele. Așa să fie! Eu sunt într-un bar de rău bărbat, criticat în vremea plătitorului nostru Ioan de Hunedoara, jur să apăr totalul și castelul Hunedoare. Așa să fie! Eu, Moise de Cinciși, frate copărtașul multe războaie de alături de Hunedoara, jur să apăr hotarul de Hunedoare cu toate forțele mele. Așa să fie! Ia solul de Cristofu și ai grijă de el. Și acum nu vrea asta. Mascopă. Iar noi, nobili oaspeți,
Să ținem un moment de reculegere pentru alte curentoare. Excelențele voastre, să purcedem dară a privegheat castelul. Această mică ceremonie, adâncă plecăciune.